Bună, dragii mei! Eu sunt Beatricia, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi aș vrea să vă prezint un mic tutorial despre cum putem crea un ornament foarte drăguț, dar și elegant pentru torturi și deserturi, și anume alune caramelizate. Sunt foarte simplu de realizat, așa că hai să trecem la treabă! Pentru început, trebuie să pregătim spațiul de lucru. Vom avea nevoie de un vas sau orice obiect ceva mai înalt de pe care caramelul să poată să curgă lent. În cazul dat, eu am folosit bolul mixerului planetar pentru că este destul de înalt, iar deasupra am plasat un tocător pe care voi așeza alunele. Alături de bol și direct sub tocător am așternut și o hârtie de copt pentru excesul de caramel care se va scurge. În continuare, vom introduce atent câte un bețișor ascuțit de lemn în fiecare alună. Luați cât de multe sau cât de puține alune aveți nevoie. De fapt, v-aș recomanda să faceți un pic mai multe decât aveți nevoie, pentru că fiind fragile, unele se vor strica. Când am pregătit alunele și spațiul de lucru, putem topi zahărul. Punem cratița cu zahărul la foc mediu scăzut și lăsăm să se topească ușor. Nu-l amestecăm în niciun caz, din când în când putem doar să clătinăm ușor cratița pentru a-l ajuta să se topească mai repede. Puteți lua practic orice cantitate de zahăr, depinde doar de cât caramel aveți nevoie. Când tot zahărul s-a topit și caramelul a atins intensitatea de culoare pe care o doriți, luați cratița de pe foc. La această etapă vom aștepta caramelul să se răcească pentru a se îngroșa puțin, pentru că la moment are o consistență prea lichidă și nu vom putea obține acele vârfuri elegante. După care vom introduce câte un bețișor și vom acoperi toată aluna bine cu caramel. Ridicăm atent bețișorul și lăsăm caramelul să curgă timp de câteva clipe, formând acel vârf. După care vom lipi bețișorul cu scoci de tocător și vom lăsa caramelul să se întărească. Dacă caramelul s-a îngroșat prea mult și vedeți că devine deja greu să acoperiți alunele, atunci îl puteți încălzi din nou puțin la foc scăzut până capătă din nou consistența necesară. Și desigur că cu orice lucru legat de caramel vă îndemn să fiți atenți și să păstrați mereu distanța pentru că este extrem de fierbinte. În continuare, putem scurta vârfurile cu ajutorul unei foarfeci. Când caramelul s-a întărit bine, putem scoate atent bețișorul din alună și astfel obținem, uite așa, un ornament. Puteți folosi aceste ornamente pentru a decora torturi și multe alte diverse creații din lumea patiseriei. Aș vrea însă să menționez că caramelul nu rezistă bine la umiditate, așa că nu vă recomand să le țineți la frigider sau să stea mult timp pe o suprafață care conține umiditate. Cât despre tortul pe care îl vedeți în imagini, voi prezenta neapărat și rețeta lui în următorul video la canal. Vă doresc o zi delicioasă în continuare și vă invit cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!